liniștea și curățenia din sufletele noastre. Fie ca aceste colinde pe care vi le oferim cu dragoste în această zi să contribuie la bunăstarea voastră spirituală, la inițierea și desăvârșirea existențelor noastre demne creștinești. Bună dimineața, Moș Ajun! Ne dați ori nu ne dați, ne dați ori nu ne dați, ne dați, ne dați. Am venit și noi odată la un an cu sănătate, Domnul Sfânt să ne ajute la copii și la nuci multe. Bună dimineața, Moș Ajun! Ne dați ori nu ne dați, ne dați ori nu ne dați, ne dați, ne dați. Îndată vine Crăciunul, frumoasă la tot românul. Ce zi sfântă, ce zi mare, ce frumoasă sărbătoare. Se știe în lumea întreagă și la tot creștinul dragă. Sus, boier, nu mai dormiți, vremea e să vă treziți. Casa să vă măturați, flori de măr, și masa să o încărcați, flori de măr. Casa să vă măturați, flori de măr, și masa să o încărcați, flori de măr. Noi umblăm și colindăm și pe Domnul lăudăm. Din seara Ajunului, flori de măr, până-n prag Crăciunului, flori de măr. Din seara Ajunului, flori de măr, până-n prag Crăciunului, flori de măr. Vreau să merg între poporul, să văd Mântuitorul pe Hristos neiubit care în lumea a venit. Vreau cu îngerii împreună să cântați vestea cea bună, că din cerul s-a dat jos Domnul Iisus Hristos. Cu Maria a spus de vază ce și să dau seama cu copilul cel celăști ca la chipul meu. Chiar spre tine, Doamne Sfinte, îndrept inimă și minte și te rog în pieptul meu să-ți alegi culcușul tău. Steaua sus răsare ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește, că astăzi curata, prea nevinovata, Fecioara Maria naște pe Mesia, naște pe Mesia. Magii cum zăriră, steaua și porniră, mergând după rază, pe Hristos să-L vază, pe Hristos să-L vază. Și dacă porniră, îndată-L găsiră, la dânsul intrară și se închinară, și se închinară. Cu daruri vestite, lui Hristos menite, luând fiecare bucurie mare, bucurie mare. Care bucurie și aici să fie, de la tinerețe până la bătrânețe, până la bătrânețe. Hristos se naște, măriți-vă! Hristos din cerul, întâmpinați! Hristos pe pământ, înălțați-vă! Cântați Domnului tot pământul! Și cu veselie lăudați-i popoarul! Ăsta prea mult! Astăzi s-a născut Hristos, Mesia, chip luminos, lăudați și cântați și vă bucurați! Mintitel în fășățel, în scutec de bun băcel, lăudați și cântați și vă bucurați! Vântul bate, nu-l răzbate, neaua ninge, nu-l atinge, lăudați și cântați și vă bucurați! Și de acum până în vecie, mila Domnului să fie, lăudați și cântați și vă bucurați! Lăudați și cântați și vă bucurați! Iosif merge să se înscrie el cu Fecioara Maria de la ei din Galileea, la Betleem în Iudeea. Acolo cum am ajuns, mai și ceasul de venit ca să nască pe Iisus, cătăloc în jos și în sus. Degeaba cătă prin cetate hanuri case spline toate, lângă Betleem afară într-un staul vechi livrat. Acolo Maria jos naște pe Iisus Hristos, apoi pe prunc l-a înfășat și în iezle l-a culcat. La Betleem colo în jos, cerul arde luminos, prea
și bun, iar totdeauna vesel cu drag să mă supun. O, treci Iisuse al nostru, al casei noastre prag, primește darul nostru ce noi ți dăm cu drag. Politița nu-i mai multă, să trăiască cine ascultă.